Salutare toată lumea, azi ne jucăm CSGO. Și da, eu am cumpărat deja un skin. Și nu te încarcă CSGO acum. Ok, nu vrea skin-ul ăsta, am cumpărat deja un skin. Vrea că sunt țep. Ok. Boing, ăsta e skin-ul meu, boing. Da, eu știu, arăt ca un hot în CSGO. Dar eu fug pentru viața mea, pentru că eu fur o masilă de aici. Dar vreau un nou repere. Însă aici undeva un... Oh my... ăsta e cool. Mă, uitați-mă mașina aia. Fuă, ăsta. Aici singur mașină? Da! Dar eu vrea ca să intru. Doamnă? Uite cum a sărit ăla. Cred, vine poliția după mine. Stai un pic, nu vine. Ok, toată lumea. Toată lumea, eu sunt pe o mașină de clorței. De toată lumea, eu iau o cerceglie. So, guys, da. Guys, voi unde sunteți? Guys, voi unde sunteți? Aici sunteți! Și m-am pierdut! Ok, toată lumea, eu nu am văzut pe voi, că voi ați dispărut. Mă rog ca să sar pe ăla, pentru că eu sunt nebun. Da! Ok, toată lumea, fratele meu te-a lovit la dinți. Kiki! Dite tot merg! Vreau într-o afară! Oh my god, guys, eu sunt nebun! Dacă nu cum am făcut ăla, guys, guys! Eu sunt nebun! Accident! Asta e ceva tare! Guys, exact am băgat să vin aici și da, eu sunt nebun. Ok, guys, așa mai bine te gata.